Bună ziua, mă numesc Dumitru Teodor Alina, sunt medic specialist recuperare medicală, am o experiență în acest complex de 2 ani. Clienții care vin la noi în hotel și nu doar în hotel, că avem o posibilitate și ambulatorie, se adresează cu diferite probleme, în principal pe partea medicală, cu probleme reumatismale, neurologice, ortopedice, iar pe lângă partea medicală avem și o parte wellness, de care beneficiază în mare parte clienții hotelului. Aceștia vin cu diferite pachete de înfrumusețare, iar noi le punem la dispoziția lor. Avem pe partea medicală un număr de 9 terapeuți, fiziokinetoterapeuți, kinetoterapeuți și masiori. Activitatea se desfășoară de luni până duminică, practic de dimineața până seara la ora 18 și chiar și în weekend la orele 20. Pe lângă partea medicală, ei beneficiază și de efectele benefice ale apei termale. Sunt afecțiuni acute și afecțiuni cronice. După cum spuneați, cele acute necesită măcar 5 zile de tratament, iar cele cronice este nevoie periodic la 4-5 luni de zile să se revină pentru o cură de măcar 10 zile de tratament. Afecțiunile pe care noi le întâlnim sunt în mare parte degenerative, deci un reumatism cronic, spondiloze cervicale, dorsale, lombare, coxartroze, gonartroze. Pe partea neurologică avem hemipareze, întâlnim și parapareze, deci probleme, chiar dacă sunt pacienți în scaun rulant, au acces la noi, avem modalitatea de a ajunge în baza de tratament. Din partea reumatismului inflamator acut avem și cazuri de poliartrită reumatoidă, de spondilită anchilozantă, artrită psoriazică. Dermatologic mai apelează la noi, dermatita psoriazică își găsește o reabilitare destul de bună datorită băilor termale care au scopul de a curăța pielea psoriazică și de a-i scădea inflamația locală. Am avut și cazuri mai diferite, scleroză multiplă, neurologice mă refer, acestea au o întreținere oarecare, deci le putem oferi o întreținere pe partea de kinetoterapie, de gimnastică medicală. După cum știm, sunt și boli care au o contraindicație la partea de electroterapie, dar se pot face masaje, se poate face gimnastică medicală, astfel încât să întreținem acel organism să funcționeze în limite oarecum normale. Cel mai tânăr pacient, de la 5 luni de zile, deci o vârstă fragedă, din păcate sunt și probleme pe acest fel de pacienți, pentru că sunt patologii la copii care necesită de micuț să facă un tratament. Aici mă refer la paralizia cerebrală, care aceștia, din păcate, ei se nasc cu probleme neurologice, cu deficit de poziție, deci de când este împătut până când începe să umble și îi ajutăm și în acest scop să reușească să meargă, practic să aibă o viață mai departe. Aceștia, într-adevăr, necesită să vină la un tratament de recuperare cam toată viața. Și ne putem întinde până la patologie, la pacienți vârstnici. Am avut probabil undeva la 80-85 de ani pacienți la noi la tratament. Aceștia cu patologia lor degenerativă, deci reumatismală. Dureri de coloană, dureri de șolduri, coxartroze, gonartroze, da? Și pe aceștia încercăm să îi îmbunătățim. Cu o fizioterapie, cu o termoterapie, avem parafină, care reușește puțin să-i dea mobilitate omului, chiar dacă încet, încet articulațiile se duc spre o ușoară anchiloză. Aș putea spune odată că acest complex oferă practic toată gama de proceduri sau elemente de recuperare, atât acvatică, de care unii, chiar dacă au un cabinet sau o clinică, nu beneficiază. Și acest complex are și partea acvatică, balneară, cu efectul benefic al apei termale, cât și partea aceasta altă a electrofizioterapie.
Acum, deviza pe viitor e să putem pune la dispoziție aceste elemente medicale tuturor. Accesul de multe ori, cel puțin referindu-mă la orașul Oradea, este mai greoi pentru că lumea poate că dorește să meargă în oraș fiind mai aproape. De aceea noi încercăm să ne promovăm, având complexitatea aceasta de tratamente, să le promovăm ca omul să știe să vină și încoace. Nu este departe, dar este probabil o comoditate. Cu cât ești mai aproape, cu atât probabil ți-e mai greu. Și chiar dacă le ai la dispoziție, le ai în județul tău, e mai greu. Mai bine vin cei de la mare distanță și probabil le apreciază mai mult. De aceea încercăm să practic să informăm cât mai multă populație că avem acest centru balnear. Oferă o sănătate, practic. Că noi în domeniul acesta și lucrăm și asta pot să spun, sănătate.